numai o oră, vijelia a măturat tot ce a găsit în cale, iar în urma sa a lăsat 145 de localități nealimentate cu energie electrică, după ce au fost afectate 497 de transformatoare și 40 de linii de medie tensiune. Potrivit prefecturii Dâmbovița, 7 echipe electrice lucrează în teren pentru remedierea defecțiunilor. În municipiul Târgoviște, subsolul Spitalului Județean a fost inundat din cauza precipitațiilor abundente. 6 acoperișuri de bloc au fost mulse de vânt, un autoturism a fost avariat, iar 5 copaci au căzut pe carosabil. Nici orașul Titu nu a scăpat de furia naturii. Acoperișurile a 11 scări de bloc au fost mulse de vânt pe strada Ice Visarion. Având în vedere pagubele produse în urma furtunii din seara zilei de 20 iulie, s-a întrunit o comisie formată din reprezentanții instituției prefectului Dâmbovița, a Inspectoratului pentru Situații de Urgență și ai Consiliului Județean Dâmbovița pentru a face o evaluare a pagubelor produse în sudul județului. Astfel, datele prezentate în dimineața zilei de 21 iulie la ora 9 semnalau copaci doborâți de vijelie în localitățile Titu, Moreni, Răcari, unde un arbore a căzut și a avariat o conductă de gaze. La Ciocănești și Poiana de Sus, copacii au căzut peste locuințe, iar la Cojasca și Slobozia Moara au avariat cablurile electrice și acoperișul unei case. În municipiul Târgoviște, 6 echipaje de intervenții de la detașamentul Târgoviște, împreună cu Serviciul Voluntar pentru Situații de Urgență al municipiului Târgoviște, au acționat astfel. La pasajul Romlux, care s-a inundat din cauza precipitațiilor abundente, un șofer a fost scos din apă împreună cu autoturismul său. Pe strada Dr. Marinoiu s-au degajat 2 acoperișuri de bloc smulse de vânt. Pe strada Radu Popescu s-a degajat un acoperiș de bloc căzut pe o mașină și un acoperiș care stătea să cadă a fost stabilizat. În orașul Titu, pe strada Ice Visarion, 4 echipaje de intervenție de la detașamentul Titu și o autoscară de la detașamentul Pucioasa au acționat pentru degajarea acoperișurilor a 11 scări de bloc smulse de vânt. În orașul Răcari, pe strada Republicii, a fost degajat un copac căzut pe cabluri electrice. În orașul Răcari, pe strada Cuzavodă, a fost degajat un copac căzut peste o conductă de gaze. În comuna Slobozia Moară a fost degajat acoperișul școlii smuls de vânt și copaci căzuți pe partea carosabilă a drumului,